Cum? Hai că te uiți să-mi dai și mie site-ul ăla de cauciuc. A, ți-l dau, cum să nu ți-l dau? Mă chinui dacă n-am cauciuc. Da, mă. N-ai numărul meu, de ce nu m-ai sunat? Păi faci comandă, ți le trimit ăștia acasă frumos. E din România sau? Sunt din România, da. Nu sunt din țară, nu sunt din București, dar sunt din țară. Prețul? Bune, au prețuri cele mai bune la cauciuc. Mi-aș pula în el de Suzuki. Suzuki astea.